Dacă pentru asta laudă românii litoralul de aici și îl critică pe cel de la noi, înseamnă că nu suntem pe aceeași lungime de undă. 27 de euro pe un mic dejun. Într-adevăr, cred că e un pic mai scump aici decât la noi. Sau pe pietre, pe pietriș. Și reșele sunt 35-40 de lei. Ca sardinele, de Doamne ferește. Nu ai loc să arunci un ac. O ieșire la supermarket pentru o familie de 3 oameni de undeva la 100 de euro. 20 de euro un pește. Prețurile sunt mai mici aici. De fiecare dată când mergeam în România, ni se părea că totul e la discount. Wagyu 280 de euro kilogramul. 60 de euro pentru două persoane, dar este foarte, foarte mic. 7 euro, 187 de mililitri. 4, 5, 600 de euro pe lună să închiriezi un apartament cu un dormitor. Canalizare care vine direct în apă. Miroase groaznic. Mi-a costat 130 de euro pentru 3 ore. Pare mai frumos ca în Thailanda. Saltea de cea mai proastă calitate, din aceea pe arcuri. Văd că oamenii aici sunt obișnuiți cu munca la negru. Românii, ca și grecii, au mentalitatea de a avea masa plină când sunt undeva. Haideți că și explorăm în vlogul de astăzi. Lipsesc întregi pereți de sticlă. Prețurile sunt mult mai mari până acum. Aici s-au îngropat câteva milioane de euro. Peste 1000 de euro pe lună pentru un apartament submediocru. Și o să fie România mult mai scumpă decât Grecia în viitorul apropiat. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Salutări din Grecia! Bine ați venit în Corfu, dragi prieteni, după aventura de pe litoralul românesc. Cred că ați văzut vlogul, dacă nu o să vă las linkul în descriere, urmăriți-l pentru că merită. Am ajuns acolo, ați văzut litoralul românesc pustiu și am vrut să văd unde s-au dus românii, pentru că suntem în plin sezon. Ei bine, această insulă este în topul preferințelor, cred că este pe locul 2-3, dacă e să luăm în considerare Grecia ca destinație de vacanță, pentru că toată lumea știe, Grecia este pe lista românilor atunci când se gândesc la vacanță, așa că am venit aici pentru a vedea despre ce este vorba. Sunt pentru prima dată în această zonă, pentru prima dată în Corfu, pentru prima dată pe insule în Grecia, dacă vă vine să credeți sau nu. Am mai fost în Grecia acum 3 ani, cred, deja au trecut 3 ani, dar în Atena am făcut câteva vloguri care au răsunat, dacă vreți. Unul a depășit 1 milion de vizualizări. Dacă nu l-ați urmărit, o să vă las link în descriere pentru acesta. Aici avem o plajă, am venit să văd cum arată apa turcoaz, despre care toată lumea vorbește, dar pe lângă asta o să încerc în acest vlog să fac o comparație între ce am găsit eu pe litoral acum câteva zile și ce o să găsesc aici. Mă refer la prețuri, la calitatea serviciilor oferite. Apa, vă spun de pe acum, o bate pe cea de pe litoralul românesc. Nici măcar nu m-am apropiat și văd că e ce trebuie. Am luat cazare în centrul orașului, centrul vechi, chiar lângă port, pentru că mi se pare mai interesant, mai pe placul meu, dacă vreți. Puteam să mergem într-un resort pe o plajă, dar am zis nu, pentru că vreau să văd și cum arată viața locală, pentru că în acest vlog vreau să vedem și latura turistică, dar și cealaltă latură și partea normală. Vreau să văd, să înțeleg cum trăiesc oamenii pe această insulă. La prima vedere pare că am ajuns în Italia, sau cel puțin în centru vechi, care este în spatele meu. O să-l luăm la pas, o să ajungem și într-o piață, pentru că avem o piață măricică, zic eu, aici, în apropiere. Apa este curată, au dispărut algele, în această zonă nu văd nisip, avem pietre, pietriș, tururi cu barca. Să nu uit, am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte mult. Este simplu, apăsați butonul subscribe, nu uitați de like, nu uitați să lăsați părerile în comentarii și să ne dați câteva puncte de susținere, acel hype. Acum, haideți la explorat. Multe persoane care fac plajă peste tot, pe scări, pe pietre. Acum spuneți și voi, nu arată rău, dar nu este chiar locul pe care vrei să-l găsești atunci când vii în vacanță. Dacă locuiești aici, da, vii și faci plajă pe pietre, pe trepte, pe trotuar, dar în momentul în care plătești câteva sute de euro sau mii de euro, bine, nu cred că vii aici, te duci pe o plajă privată, bănuiesc.
Prieteni, întrerup puțin vlogul pentru că vreau să vă spun câteva lucruri despre sponsorul de astăzi, și anume Shav 2, un aparat de ras pentru corp pe care îl folosesc de mai bine de 2 ani de zile și pe care l-ați mai văzut în vlogurile mele. Are o tehnologie numită Cut Free. Practic, lamelele sunt protejate astfel încât să nu atingă direct pielea, dar să taie firele foarte aproape. Eu îl folosesc pentru piept, abdomen, sub braț și pentru zonele mai sensibile, iar în cazul meu nu agață firele de păr, nu mă taie și nu mi-a provocat iritații. Facem chiar și testul suprem, luăm un balon și vedem dacă se sparge. După cum bine puteți vedea, balonul nu se sparge, rezistă. Poate fi folosit atât pe piele uscată cât și sub duș pentru că este complet rezistent la apă. Are o baterie care ține până la 120 de minute cu o singură încărcare, suficient pentru mai multe utilizări, inclusiv atunci când sunteți plecați. Se încarcă foarte rapid prin USB-C. Îl puteți conecta atât la laptop, la o baterie externă sau la priză. Are și o lumină LED integrată care vă ajută să vedeți mai bine zona pe care o radeți, mai ales în locurile mai greu vizibile. Eu îl folosesc, le folosesc pentru că, după cum vedeți, am mai multe, pentru că sunt simple, rapide, practice față de orice altceva am încercat până acum. În această perioadă Shav are o ofertă aniversară cu reduceri de până la 30%. Shav 2 este disponibil la prețul de 219 lei. Intrați pe site, o să găsiți cele două ediții limitate, cel alb și cel de carbon. Intrați pe linkul din descriere, alegeți ce ofertă sau ce produs vi se potrivește. Eu le mulțumesc oamenilor pentru că au ales să sponsorizeze și acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Mergem în partea cealaltă pentru că acolo am văzut o mică plajă. Pe hartă ni se spunea că aici avem plajă. Până acum nu, avem doar un restaurant. Ok, pe aici ajungem la plajă. Dacă ești cu mașina poți să parchezi pe aici, peste tot. Nu este cu plată. Dacă ți-ai închiriat mașină sau poate ai venit cu mașina din România, sunt foarte mulți care vin cu mașina, după care iau un ferry și au ajuns aici. Și Corfu este genul de insulă unde e mai greu fără mașină, ai nevoie de mașină. Noi am venit cu avionul, un zbor foarte ieftin, bine, îl găsești la 20-25 de euro, dar în momentul în care ai bagaje, ajungi undeva la 60-70 de euro de persoană. Aici avem o plajă, acum nu știu dacă o să rămânem și noi câteva minute. Plajă, e pietriș. Asta pentru cei ce au de comentat când vine vorba de plaja noastră, că nisipul nu e fin, că nu știu ce. Acele persoane vin aici și în situația de față nu au nimic de comentat. Stau pe pietre, pe pietriș. Aici miroase groaznic, canalizare care vine direct în apă. Gata, ne-am relaxat o oră, două. Frumos, îmi place, chiar dacă avem pietriș. Mai devreme glumeam, pentru că sau de fapt nu glumeam, băteam apropoul la cei care critică lucrurile la noi și le laudă în altă parte, în condițiile în care lucrurile se aseamănă. Asta este, nu avem norocul să avem o astfel de apă. Cam așa se vede plaja și apa de sus, foarte mică. Ne aflăm în Marea Ionică, în nord-vestul Greciei, foarte aproape de Albania. Pe hartă, insula este așezată chiar la intrarea în Marea Adriatică, motiv pentru care de-a lungul timpului a avut și are o poziție foarte importantă, o poziție strategică. Avem și restaurante aici, chiar e frumos. Prețurile: musaca 15 euro, salată 13, salată mediteraneană 12, 13, calamari 18 euro, caracatiță 20 pe 100 de grame. Platou de fruct cu fructe de mare pentru două persoane 60 de euro. Dacă nu ar scrie în greacă, aș crede că sunt în Italia. Aceste străduțe înguste, pline de grafiti, marea în spate, marea albastră. Interesant. Ce fel sunt canalizările, instalațiile electrice. Nu electrice, cred că sunt doar de apă și gaz. Toate sunt pe afară. Nu știu ce să zic. Nu cred că aș vrea să locuiesc pe aici, dar vedem concluzia la final, pentru că încă suntem la începutul vlogului și nu am văzut nimic. Vă spuneam că pare că sunt în Italia. E bine să știți că acest lucru nu este întâmplător. Această zonă a fost controlată de venețieni timp de 400 de ani, după care au trecut și francezii și britanicii. Fiecare a lăsat câte ceva în urmă. Vedeți ce frumusețe! Biserica, cred că am dat peste o nuntă. Centrul vechi este protejat de UNESCO și este înconjurat de fortificații pentru a proteja această zonă. Aici avem din nou prețuri: 20 de
euro un pește, 12 pizza, salata 7 euro. Prețurile sunt mai mici aici, sunt decente chiar. Și aici 8,50 euro. Salată cu ton, suflachie 9,50 euro, 20 de euro un pește, spaghete cu creveți 14 euro, înghețată. Parcă e făcută pentru copii, așa arată. Aici arată mai decent, dar aici e de doamne ferești. Ideea cu aceste localuri au prețurile mari, pozele mari afișate aici, dar în momentul în care intri puțin să vezi notele, sunt dezastruoase, așa că nu o să mâncăm aici. Pentru mine contează foarte mult review-urile de fiecare dată, dar de fiecare dată mă uit de la recenzii, iar dacă ele nu sunt pe placul meu, evit pentru că este mai bine. Toate par lucrate manual pe aici, din punct de vedere turistic arată perfect. Curățenie, este și plin de turiști. 10 euro, două bucăți, un tocător, 15 euro. Acum depinde, diferă în funcție de dimensiune. Acesta este 8 euro. Vorbiți și aici în interior. Ce frumuseți! Sticlă. Să știți că acest centru vechi nu este atât de mare, dar este atât de bine făcut sau atât de bine amenajat încât ai nevoie de foarte mult timp pentru a vedea tot. Te uiți în stânga, te uiți în dreapta, totul te atrage. O altă biserică, ce lumânări, toată lumea aprinde lumânări, una mai mare ca alta, de aici se cumpără. Acestea sunt 5 euro, un metru jumătate. Catedrala Sfântul Spiridon, dar că nu ne lasă să filmăm, așa că nu mai intrăm. Aș fi vrut să vă arăt mai multe lucruri din interior, nu se poate, pentru că ne-a dat afară. Am dat peste o piață de pește, văd, piața centrală de aici, din oraș. Avem doradă, biban, 24 de euro kilogramul, creveții, acolo 16 euro. Deci avem ton și somonul nu are preț, 32 kilogramul. Multe sunt închise, mă așteptam la ceva mai, nu știu, la o piață diferită. Doradă, 13 euro kilogramul, 4 euro pe kil acesta. Creveți, calamar 20 de euro, acesta micuț. Și acesta arată bine 10 euro, 50 de lei kilogramul. Piața în sine nu e mică, dar sunt multe închise. Și nu este sărbătoare, dăulecei, ceapă, roșii, fasole verde, aici nu văd prețuri. Cireșele sunt 35-40 de lei kilogramul. O altă tarabă, dorada 13, pește spada, 30 de euro kilogramul, somonul 24, o bladă mediteraneană, cred că este acesta, un pește renumit aici în Grecia, 4 dolari pe kilogram. Salată, 1,50 euro legătura, roșiile arată foarte bine, 3,20 euro kilogramul, acolo avem salată, 1,50 $, $1 legătura de ceapă, 3 euro. Vinetele, avem și roșii la 1 euro, dovlecei 1 euro. În față văd că este ceva mai aglomerat, dar aici cred că avem restaurante. Nu, doar aici avem o terasă. Din nou legume și fructe, 1,80 euro, cartoful, prețurile sunt pe kilogram, 70 de cenți usturoiul, cireșele sunt 5 euro aici, 70 de cenți porumbul la bucată, 3 euro, 3 euro, piersici, caise, avem și la 2,50 euro, prune 3 euro. Prețurile nu sunt mici, din punctul meu de vedere. 1,20 euro ceapa, 1,20 euro cartoful, fasole verde, 5 euro, pepene, 1 euro kilogramul, lămâi 3,30 euro, merele 3 euro, merele par cele de supermarket, pepene galben 1,80, foarte mulți localnici. Asta demonstrează că prețurile sunt pentru localnici, altfel nu ar veni să facă cumpărăturile aici. În continuare, mi se pare că într-un astfel de loc ne putem face o impresie despre prețurile reale dintr-un loc, dintr-o țară, dintr-o insulă, în cazul de față, pentru că este locul de unde localnicii își fac proviziile. Așteptam să vedem mai mult pește. Este de vreme, 8:30 dimineața, dorada 13 euro și aici, bucăți de somon,
Peștele arată bine. Caracatiță 22, calamarul 15, avem și la 22, calamar la 22, depinde de dimensiune. Aici creveții sunt 34. Când vine vorba de măsline, 7 euro, 6 euro, între 7 și 6 euro. Kilogramul acestea mai ieftine, 5. Aici cireșele sunt 5,50, portocale la 1 euro. Recunosc că aș fi vrut să văd ceva mai mult pește. Pe internet scria că în această piață avem 17 astfel de locuri unde este vândut peștele, dar am văzut 2, 3, 4, 5. Adică am văzut mult mai mult pește în Atena față de ce văd aici. Nu sunt deloc impresionat. Aici și lobster, câțiva lobsteri. Peștele spada 32, v-am spus, cam asta e. Calcan 38. Aici avem o măcelărie, să vedem. 6,90 euro kilogramul. Și la 7,40 euro kilogramul fleică de porc. Black Angus 72 de euro pe kilogram. Ribeye Black Angus 94 de euro kilogramul. Wagyu 280 de euro kilogramul. Coastea de porc 4,50 euro kilogramul. Mușchi 17,60 euro. Porc și vită erau amestecată. Carnea în mijloc porc, în lateral vită. Acum mergem la mare. Suntem pe insulă și vreau să văd cum arată plajele aici. Pe această insulă o să mergem în cred că cea mai bine cotată zonă, din câte am înțeles. Pentru că aici, în Corfu, de jur împrejur, nu ai plaje. Avem doar ce ați văzut la începutul vlogului, în rest nimic. Miroase bine, îmi dă peste pizza. 3,50 euro, 3,50 bucat. One with pepperoni? One pepperoni? Yes, and one capricciosa? Capricciosa and pepperoni. Capricciosa and pepperoni. Yes, thank you. 7 euro. Quello castrizzo. Gata, 50 de minute mai târziu am ajuns la destinație, Paleo Castrița, cu autobuzul 11 euro, 11 euro și câțiva cenți, dus întors. Haideți să vedem despre ce este vorba. Mergem direct la plajă pentru că stația este fix lângă plajă, aglomerat și dacă vii cu mașina e un dezastru aici, în această perioadă. Plaja la fel de mică. Ce zice Andreea? Ca sardinele, e de Doamne ferește. Și apa e de Doamne ferește, dar apa e de Doamne ferește în sensul bun al cuvântului. Dar plaja, da, am ajuns la concluzia că acești oameni nu au plaje. Asta ar fi cea mai bine cotată plajă, dar nu ai loc să arunci un ac. Abia aștept să intru în apă, dar nicio șansă să găsim un loc pe plajă. Da, cum vi se pare? Adică noi stăm mult mai bine la capitolul plaje față de această insulă, Corfu. Poate pe alte insule situația este diferită, dar aici aceasta este toată plaja. S-ar putea să avem și pe partea cealaltă. Poți să vii cu umbrela. De fapt, toată lumea de aici e umbrelă proprie. Dacă vii cu mașina, aici ai parcare, locuri de parcare, contra cost, cum este și normal. Acolo văd câteva umbrele în partea aceea. Mergem și acolo. După care în spate, am văzut din autocar, ar trebui să mai fie o zonă, un mini-port. Poate reușim să închiriem o barcă. Nu văzusem plaja acolo, adică nu am văzut plaja în acea zonă. Peisajul este frumos, îmi place, dar mult prea aglomerat. Da, adică nu știu ce să zic. Pentru apă aș mai veni. Bine. Apa, da, dar în rest, Asta e ca sardine, da, până acum în Corfu nu am văzut nimic care să mă facă să vreau să mă întorc. Apă, dar asemenea apă găsim în multe locuri și nu e atât de aglomerat, adică e și aici, dar aici ce plajă, că nu e plajă, nu. E din aceasta cu pietre, dar la fel, nicio șansă. Dacă pentru asta laudă românii litoralul de aici și îl critică pe cel de la noi, înseamnă că nu suntem pe aceeași lungime de undă, avem gusturi diferite. Să nu mă înțelegeți greșit, nu am venit aici să critic Grecia, nu am de ce, dar vreau să fac o comparație
corectă între ce am văzut zilele trecute pe litoralul românesc și ce găsesc aici. Poate că și la noi, dacă litoralul ar fi fost plin, ar fi arătat așa, oamenii unii peste alții. Pentru poze e de vis. Prețurile sunt mult mai mari până acum față de ce am găsit în Constanța, față de ce am găsit în Mamaia. Și cât de sigur e, pare că se surpă, nimic pentru protecție. Mai avem și astfel de locuri și pe partea stângă. Aici avem restaurant, cafenea, bar, 235 de lei un sandwich, ou și avocado, 5,50 cu roșii, măsline și ardei, 2,50 cola. Vreau să văd berea, sticla mică cu vin, 7 euro, 187 de mililitri. Este mică. O bere mică 4 euro, avem și la 3,50 euro, iar aceasta este 5. O sticlă mare cu vin, 25 de euro, 20, între 20 și 25. Avem și șampanie la 115. Văd oferte la restaurante, 60 de euro pentru 2 persoane, 75 de euro, gyros la 7 euro, dar este foarte mic. Asta este, m-am născut să fiu critic în Europa. Cafeaua 3 euro, dar este cafea instant. 3 în 1, a pus apă din sticlă, puțin lapte, puțină gheață și asta e. Cafeaua, am auzit că e dezastru aici. Ca mie, sincer. Dacă îmi fac eu 3 în 1, cred că e mai bun, m-am găsit. E foarte amar. Și cafeaua e mai bună în România. Repet, nu am venit aici să critic Grecia, să laud România, dar vreau să fiu corect și să facem comparațiile, dacă e să le facem, pentru că pe internet toată lumea face aceste comparații, să le facem într-un mod corect, raportat calitate-preț. Vii și dai 3 euro pe o cafea aici care nu e cafea, în România cel puțin primești cafea. Lasă că am dat noi și 4 euro, 30. Da, exact. Și era mai praf și mai puțină. Și mai puțin. A venit bărcuța noastră. Hello. Ok, hello. Cam asta poți să faci aici. Închiriezi o barcă care arată foarte bine. Ne-a costat 130 de euro pentru 3 ore, plus benzina, trebuie să plătești benzina. Asta vedem la final în funcție de cât consumăm. Și ne plimbăm. Priviți cum se vede. Foarte frumos. Putem merge în locuri unde nu ai cum să ajungi fără barcă. Pentru snorkeling, pentru un not. Așa da, așa îmi place. Acum poți să iei și tururi, v-am să zic private. Da, și private. Cred că te ajunge mai mult pentru că ai șofer, așa conduci tu barca. Nu mi-a cerut permisul de conducere, nu mi-a cerut nimic. Doar cartea de identitate, banii, preferau cash, doar că, na, trebuie să plătim cu cardul, pentru că trebuie să facturăm totul. Văd că oamenii aici sunt obișnuiți cu munca la negru. Acest lucru în România nu l-am încercat și nu pot să compar, nu știu dacă este mai ieftin sau mai scump în România, dar chiar dacă ar fi mai ieftin, apa aici bate apa din România. Nu cred că în România găsești astfel de locuri unde să faci scufundări. Nu cred, nu știu sigur. Dacă vă știți, să-mi spuneți în comentarii. Barca este a noastră, cam așa arată, foarte frumos. Cred că este de 30 motorul. Avem și muzică, veste acolo, dar priveliștea, wow! Parcă ne-am teleportat în Thailanda, dragi prieteni. Dacă până acum eram puțin nervos, având în vedere că toate au mers prost, acum gata, mi-a trecut. Priviți cum se vede aici, este demențial. Apa este extraordinară. Aici pe dreapta e plaja de mai devreme. Andreea, poți să te bronzezi? Păi, pentru asta am venit. Avem și o hartă. Aici este, nu știu dacă avem voie să intrăm, pentru că oamenii fac plajă. Sunt cu caiacul, așa că mergem mai departe. Sunt foarte multe astfel de golfulețe, unde, din câte văd, poți să vii și cu caiacul. Dacă filmezi tu puțin, Andreea, în stânga acolo, uite ce cu caiacul. Dar natura este extraordinară, adică e greu să bați așa ceva. Eu nu sunt cu pescuitul, cred că v-am mai spus, dar cred că începe să-mi placă acest sport. Pe lângă asta vreau să prind, sau să văd măcar, peștele iepure, care am văzut că face senzație la noi, mai ales la știri. Aici nu se aude nimic. Acolo avem o altă nu, e plaja unde am fost mai devreme, nu? Da. Da. Și aici era pontonul unde am venit ca să filmez și era închis. Putem ancora, dacă vrem, să facem scufundări și să notăm. Din păcate am nimerit un vânt foarte puternic, dar chiar și așa merită, este extraordinar.
O altă zonă foarte frumoasă, iar aici avem o plajă ceva mai lungă, foarte îngustă. Singura cale de acces sunt aceste bărci, fie private, fie vii aici cu un tur. Pe alocuri pare mai frumos ca în Thailanda, nu exagerez. Priviți și voi ce minunăție. Foarte multe bărci pe această plajă, tururi. Trebuie să plătești undeva la 30-40 de euro de persoană pentru un astfel de tur și te plimbă cam pe unde ne-am plimbat și noi. Mai sunt din când în când plaje mai mari unde au opriri, 20-30 de minute, faci plajă, înnoți. Aceasta este singura plajă unde văd că poți să-ți cumperi ceva de băut. Unul din motivele pentru care tururile opresc aici. Nu uitați de like, distribuire, să vă lăsați părerile în comentarii, să-mi spuneți ce părere aveți sau voi unde credeți că e mai bine, pe litoralul românesc sau în Corfu în cazul de față. O să ne întâlnim cu cineva puțin mai târziu. A zis că o să vedem un loc special unde turiștii nu ajung, un hotel abandonat. Un român care a locuit sau locuiește aici de mai bine de 3 ani, nu știu exact, o să vedem. Și o să ne povestească puțin și cum este viața, pentru că o să-l iau la întrebări. Asta e. Așa aflăm mai multe lucruri despre această insulă și despre prețuri, că asta ne interesează pe noi, prețurile. Pentru că vrem frumos, vrem lux pe bani puțini, servicii de calitate. Serviciile aici, că tot veni vorba, să știți că sunt de nota 10, de 5 stele, oamenii extraordinari, știu să atragă turiștii, cel puțin cei cu care am interacționat noi până acum, dar haideți să intrăm în apă, după care vedem. Cum a fost? A fost extraordinar, ne-a plăcut foarte, foarte mult. Nu a fost nevoie să mai plătim extra pentru benzină. Noi deja plătisem 20 de euro în avans. V-am zis, am vrut să-mi fac o factură și am plătit 150 încă de la început. Urma, ca dacă e să depășim, să mai plătesc diferența pentru benzină. Se pare că a fost de ajuns, totul în regulă, plin cu bărci acum, toată lumea se întoarce. Vedeți că astăzi o să vedem și un hotel abandonat, chiar lângă mare. Un hotel de 5 stele, spuneai? 5 stele, da? 580 de camere. Îl avem pe Laurențiu, am reținut bine? Lucian. Să-ți dau aproape. Un miel. Noi găsim români peste tot și la capătul lumii am găsit, cu atât mai mult aici, aproape de casă. De cât timp e abandonat, știi? De 15 ani. 15 ani. Ceva, cred că ne uităm în registru la recepție, parcă pe 11 august era ultima intrare. Priveliștea de aici este wow. Părerea mea e că nu o să se mai vândă niciodată hotelul ăsta, pentru că el cam stă să se surpe. Și o să vedem în față, că o să ajungem și în față, o să se vadă găurile care sunt în pereți și cum s-au deplasat toate. Aici au fost dozatoare de suc. Prima dată când l-am găsit eu era tot barul pregătit, ziceai că așteaptă turiști. Între timp au venit, au luat motoarele, au luat tot ce era metal prin el. Ca să înțeleagă oamenii, tu ai locuit aici, ai locuit 3 ani Am locuit aproape 3 ani, 2 ani jumate. Am văzut un semn la intrare, e de vânzare, dar cine ar da bani pe așa ceva? Seamănă puțin cu palatul lui Saddam Hussein din Irak, dacă ați văzut vlogul. Și acolo era tot ceva asemănător, lăsat în paragină. Scaune, cred că au zburat de acolo, de la etaj. O să intrăm și înăuntru, o să vedeți că au rămas cu plapuma pe pat, cu Serios? pături, cu perne, complet... cu totul e lăsat ca în ziua în care a fost... Păi și n-au venit oamenii să se aprovizioneze de aici? Păi nu vezi cum arată? Haideți că și explorăm în vlogul de astăzi. Aici a fost și sala de sport, o altă piscină, una interioară de această dată, foarte multă sticle. La chestia asta chiar nu mă așteptam. Aici am ajuns în discotecă, aici niște lumini, niște televizoare, dozatoare de suc. Dozatoare de toate, pompe, numai câtă structură. Cum de n-a ajuns toată la fier vechi, mă întreb. Nu e chiar ca la noi, încă nu s-a ajuns atât de departe cu nivelul de trai. Știți unde am mai întâlnit așa ceva? În Varoșa, dacă vă aduceți aminte, în vlogul pe care l-am făcut în Cipru de Nord. Acolo tot orașul era pustiu. Nu mai sunt baterii de chiuvetă, baterii de cadă, aere condiționate și tablouri electrice. Toate au fost luate. Astea, uite. Un vasul de toaletă. Uscătorul a rămas acolo. Câte camere ai spus că are? 580. Din ce am găsit și eu pe net, nu știu. 580 de camere. Nu le-am numărat niciodată. Priviți și aici, câtă lenjerie, saci cu lenjerie. Dar din ce se vede, nu e sigur. Pereții crăpați, ca după război, ca după cutremur. 65 cred că e prețul pentru o cameră. O dischetă? Sau ce scrie aici? Înțelegi, greacă. Înțelegi. Mult spus. Ne-am lăsat și cheile de la Metrita, cash
65 de euro, 13. Cu siguranță oamenii și-au mobilat case de aici. O, da, dar Sau lipsesc, bine, mobilat e mult spus, dar lipsesc întregi pereți de sticlă, de tâmplărie, de aluminiu. Luat tot, puse, cred că și-au proiectat casa după peretele e hotelului de aici. hotelului, da. Uite, Andreea, Grecia. Voi ai în Grecia, la mare. Am ajuns în cămară. Ce e aici? Ce găi. Da. Aici a început The Walking Dead sau Limoncello sau ce e? subderam. Uite cum s-au descompus sticlele de plastic. Nu bănuiesc că s-au mâncate de șoareci. Mâncate Nu de știu, ceva, de- la plasticul până se Uite descompune. cafea. Da, da. Din nou baxuri cu apă, dar cineva le-a spart și a băut apa sau ceva. Arancia. Fix ca în filmele de groază e aici. Mai trebuie, lipsește muzica. Era aici spațiul Spălătorie? de depozitare, da, sau spălătorie. Am intrat în bucătărie. Bucătărie. Oh, vezi că sunt găuri. Ai grijă, da. Da, deci am ajuns în bucătărie. Aici, Asta e, am cum ajuns arată. pe altă parte. Din câte știu, insula asta e preferată de români, una dintre cele mai E una preferate. dintre- Sunt mulți români care și locuiesc aici sau vin doar în vacanță? Din câte știu. Sunt, nu mulți, nu pot să spun mulți, dar am cunoscut de-a lungul timpului, 5, 6, 7, bănuiesc că sunt mai mulți pe toată insula. Și nu e preferată doar de români, e una dintre cele Păi mai știu populare că- insule ale grecilor, Exact, Corfu. exact. M-am uitat eu pe statistică, noi suntem undeva pe locul 11 în topul turiștilor care ajung aici. Deci Chiar vorbeam mai devreme cu cineva care are restaurant aici de ani de zile, am fost la un curs de gătit și spunea că în nordul insulei, acum 10 ani de zile când lucra el, când au început românii să vină, toți ziceau că nu vor români, că lor le plac turiștii lor englezi, că să vină în continuare englezii. Englezii au mai mulți bani sau ce? Așa credeau ei la vremea aia, acum preferă oricând românii, pentru că românii, ca și grecii, exact cum spunea băiatul ăsta grec fiind, au mentalitatea de a avea masa plină când sunt undeva. Exact. Francezii, belgienii, englezii, ei se duc și mănâncă puțin, mă rog, englezii beau mult, despre ei nu mai zicem nimic. Dar clar suntem niște turiști pe care și doresc Da, în momentul de față grecii. Dar viața aici pe insulă cum e? Cum ți se pare? Sau cum ți s-a părut? Cu siguranță mai bună decât marea te ajută. Cu toate că problemele sunt cam aceleași ca și la noi, cu infrastructură proastă, cu servicii care lasă de dorit, viața e mai relaxată pentru că te trezești de dimineață și vezi asta. Exact. Și vezi asta și parcă mai uiți de probleme și când mai faci o baie îți mai trece stresul. Dar prețurile sunt mai mari ca la noi sau... În 2020, când ne-am mutat noi prima dată aici, de fiecare dată când mergeam în România, ni se părea că totul e la discount. Acum sunt la fel sau mai... În continuare, fructele și legumele la noi sunt ieftine. Te duci la piață, îți faci piața ieftin. Dar în afară de asta, totul e mai scump sau la fel ca aici. A, mai scump în România. Mai scump, da, în România. Deci s-au egalizat economiile, suntem în același loc. Ei câștigă în continuare un pic mai bine decât noi, dar și ei sunt foarte chinuiți ca și... Că uite, îți dau un exemplu. Înainte să vin aici, am fost la mare în Mamaia. Ok. Pentru câteva zile, am făcut și un vlog de acolo, îl găsiți pe canal. Și acolo am mâncat pe malul mării, restaurant foarte bun, eu mai iau după note. Da. 30 de euro, 2 persoane, fructe de mare. Aici nu reușesc să mănânc. Așa e, nu, e mai scump. Aici am plătit azi dimineață 26-27 de euro pe un mic dejun, 2 omlete. Într-adevăr, cred că e un pic mai scump aici decât la noi, dacă este să calculăm raportat la ce ai spus tu, nu prea se mănâncă 2 persoane 30 de euro pe malul mării, undeva în jur de 50. Iar eu am fost în Mamaia, unde se spune că e cel mai scump. Bine, acum mai este o chestie, pentru că am făcut un vlog acolo, am discutat cu oamenii, nu înțelegeam de ce, totul era pustiu. Deci era pustiu, nu era vrăjeală ce am văzut prin filmulețe. Nu. Am luat plaja la Pas până în Mamaia Nord, la Fițe, după care m-am dus și în partea cealaltă, în Constanța, unde erau mai multe persoane, dar erau localnici. Da. Ei, aici era pustiu și oamenii cu care... erau oameni, dar părea pustiu. Erau foarte puțini. Ei, oamenii de acolo îmi spuneau că nu mai vin turiștii pentru că în anii trecuți prețurile erau foarte mari. Triple sau de 4-5 ori mai mari. Iar acum sunt mult mai mici. Eu știu Deci, că cred că eu am găsit acum prețuri mici. Dacă veneam anul trecut, poate le găseam și eu mai mari ca în Grecia. probabil au ajuns în punctul în care au realizat că trebuie să N-au facă încotro. ceva, că altfel nu mai vin oamenii. Părerea mea e că e un pic cam târziu și că o să le ia câțiva ani să-și revină din situația asta. Da, sunt de aceeași părere.
până acum sau până anul trecut au fost voucherele de vacanță ce Exact. se dădeau de Și la... nu mai sunt, Și da. nu mai sunt. Grecii în continuare au asta. Se numește turism social. Am un prieten care mi-a povestit despre asta. În fiecare an se dau. Grecii ei primesc să meargă în vacanță în Grecia. La noi părerea mea că e greșit că s-au scos, dar fiecare își Da, am înțeles că nu administrează mai țara sunt, cum da. știe. Pe lângă asta ei au avantajul apei, e diferită față de la noi. La noi, când am fost, în afară de câteva plaje în Constanța, totul era plin de alge. Da. Dar alge am găsit și în Miami, și în Bahamas, și Algele în sunt Cancun. un fenomen natural, Da. n-ai cum să te Da, lupți nu cu poți. natura. Noi am fost la Tuzla ultima oară, pentru că știam că e ceva mai liniștit, mai virgin. Am avut surpriza să găsim numai baruri pe plajă și șezlonguri și acolo. Apa a fost curată când am fost eu ultima oară. Penultima oară am fost la Neptun Olimp cu voucher de vacanță de la soție. Ne-am cazat, am ajuns pe plajă, mi-a venit să plâng și după aia toate cele 4 nopți ne-am dus, 4 zile cât am stat, am fost în Bulgaria. În fiecare dimineață ne trezeam și treceam vama în Bulgaria. Am preferat să stau la rând la vamă decât să nu am loc pentru șezlongurile alea lipite unele de altele. E, acum plaja s-a mărit și cred că nu mai e Nu știu ce au respectivă, făcut. dar nu... Da, era rău. Dar pentru localnici viața e scumpă dacă e să faci cumpărăturile pentru o lună de zile pe mâncare, plus minus, cam cât ai cheltui? O ieșire la supermarket pentru o familie de 3 oameni, 2 adulți și un copil, e undeva la 100 de euro. Pe lună? Nu, pe ieșire. Deci pe cam, săptămână? îți trebuie cam 4 ieșiri, da, cam 100 ok. de euro pe săptămână pentru Tot ca la noi. strictul necesar. Da, cam ca la noi, asta ziceam. Te întreb pentru că văd asta chiar și în comentarii, pe Facebook, Instagram, peste tot. Toți spun că în Grecia e mai ieftin. Și hulim litoralul românesc pentru că prețurile sunt mari acolo și aici e mai, în cazul de față, aici Nu e mai e, ieftin. nu e mai ieftin, însă e viața mai civilizată. Mai relaxantă, Și nu știu, mai puțin stres, asta așa e. problema mea pe care o am este cu calitatea serviciilor. Țin minte că am fost în Mamaia acum ani de zile, eram la plajă, eram plin de nisip, la terasă pe plajă și nu ne-a primit că suntem plini de nisip. Păi da, dar acum, din ce am văzut eu anul acesta, plătesc prețul, pentru că nu mai e lume. Ești la plajă, trebuie să primești omul de la plajă să mănânce, nu? Păi, Că normal. acum ce fac? Mă duc acasă să fac duș, să mă îmbrăc la cămașă, Exact. să mă întorc să mănânc? Aici Miroasea Motorina, am ajuns în camera generatoarelor, cred. Aici sunt filtre sau nu? Știu, Nu, curent. cred că E sunt de siguranțe. siguranțele. Să știi că am văzut în multe țări oameni care trăiesc mai rău ca noi și sunt mai relaxați, mai fericiți. Pentru Poate că din nu- cultură, poate din cultură, poate Da, din... și nu sunt într-o goană continuă. Dar ce n-am văzut până acum aici, bine, avem 2 zile, nu avem mult, nu am văzut oameni ai străzii, nu am văzut, cum am văzut în Atena, oameni care consumă substanțe interzise. Nu sunt droguri, nu sunt oameni ai străzii, nu sunt droguri. E o lume civilizată. E un loc bun în care să-ți crești copilul. E un loc în care copiii încă au șansa să aibă o copilărie așa cum am avut-o noi, poate. Știți, copilăria aia de care unii Da, dintre da. noi suntem nostalgici. Aici încă se trăiește copilăria aia și pe lângă faptul că ai unde să o trăiești așa, ai și aer curat, ai și oameni decenți în jur, mai mult sau mai puțin, dar în principiu rar se întâmplă să ieși din casă și să te enervezi. Rar se întâmplă să te duci într-un magazin, să vrei să cumperi ceva de la cineva și acel om să pare că e deranjat de faptul că ai intrat la el Păi în nu, magazin. am văzut, să relaxați, sunt lenți, zilele trecute, ieri, cum am fost la supermarket, am cumpărat ceva și nu aveau niciun stres, că se făcuse coadă, No. se mișcau în voie, vorbeau între ele persoanele, cei din la coadă nu erau deranjați de chestia asta. Așa adică lucrul acesta face bine pentru sănătate. Absolut. Iar nouă ne lipsește, pentru că am fost, nu știu, crescuți diferit. Nu știu, am fost crescuți în stres. Noi am Da. fost educați că totul trebuie să se întâmple acum, repede. Repede, da. În momentul ăsta te duci, ai rezolvat. Aici Exact. lucrurile se rezolvă cum se rezolvă, când se rezolvă. Omul când a terminat serviciu, a terminat serviciu, nu-l mai suni, că nu-ți mai răspunde. Da, și asta e bine pentru noi, dar pentru cei... Nu e neapărat bine, dacă ai treabă în administrația publică, e mult mai... Cu toate că, uite... Pentru sănătate eu zic că e mai bine. Pentru sănătate e mai bine. Dacă ai nevoie de ceva de la taxe și impozite, să zicem, e posibil să faci 4 drumuri acolo. Acolo nu e bine. Știi ce e diferit în schimb? Femeia aia sau funcționarul cu care tu stai de vorbă, Da. omul încearcă sincer să te ajute.
Nu ok. țipă nimeni la tine, nu te grăbește nimeni, nu spune nimeni că ești prost, că n-ai fost în stare să-ți aduni dosarul. De fiecare dată când te duci, el îți explică ce nu a fost bine, nu te grăbește nimeni, oricâți oameni ar fi la rând, nimeni nu te grăbește. Îți explică acolo ce ai de făcut în continuare ca să rezolvi problema. Că e birocrație și că sistemul funcționează la fel sau mai rău ca la noi, asta ține de alți factori. Exact, Dar da. omul e bine intenționat când te duci și stai de vorbă cu el și cere ajutor. Ceea ce la noi, la permise, ultima oară am fost și am simțit că o să primesc și o palmă peste ochi pentru că am îndrăznit să pun o întrebare. Și eu am dat peste astfel de persoane, din păcate, care pare că vor să vină la tine, să te ia de gât. Să Da, te... da. Da. Am deviat de la subiect, să revenim la ale noastre. Mie mi se pare, ca să mai stăm un pic pe el, mi se pare că noi încă nu am ajuns în punctul în care au ajuns ei când au intrat în criză, când nemții le-au cerut banii, datoria istorică. Noi suntem încă cu vreo 2, 3, 5 ani înainte de punctul ăla. Părerea mea e că ce se va întâmpla în România în următorii 10 ani încă nu a început și o să fie România mult mai scumpă decât Grecia în viitorul apropiat. Pentru că noi în continuare împrumutăm bani la niște dobânzi imposibil de mari. Zici că o să ajungem și noi în situația în care au fost ei acum câțiva ani? Problema noastră e că noi nu o să ajungem în situația lor de la nivelul lor, noi o să ajungem în situația lor de la un nivel mult mai jos Mai și pe inferior. noi o să ne lovească mult mai tare realitatea când o să ne lovească. Explozia asta de prețuri în imobiliare, în tot ce a fost, o să sper din tot sufletul să n-am dreptate și să fim, Și eu sper, fim în altă parte. Dar mie mi se pare că ce se întâmplă la noi în momentul ăsta nu e sustenabil. Adică să ceri pe o casă de 80 de metri în București 500.000 de euro e ceva ieșit din comun. Avem în cartier la noi pe cineva care asta așteaptă de 4 ani să-i o cumpere cineva cu 400 și ceva de mii. Păi eu, unul sincer, cât de mult mi-aș dori să-mi iau o casă în România sau asta, cu banii aia merg în, nu știu, în Italia La Nisa, cumpăr două. am prieteni și-au luat cu 380.000 la Nisa, apartament cu 3 camere. Da. Acum nu putem nega nici faptul că nivelul de trai a crescut în România. Siguranța a crescut. Mă gândesc că prețurile respective sunt în baza ceva, adică dacă la un moment dat nu le-ar cumpăra nimeni, Așa e. mă gândesc că prețurile s-ar duce în jos. Vedem unde ajungem. Priviți ce fel se vede de aici. Nu au plajă jos acolo, nu? Nu, e plajă, uite, aici în partea asta e, doar că e de barcă, nu ajungi nu, pe de jos. plajă, Și are plajă, alge, nisip. după cum vezi. Na. Da. Am dat peste un alt corp al hotelului, mult mai aproape de apă, iar din câte am văzut de sus avem și o plajă. Deci de aici ajungem la plajă. Șezlonguri și scaune. Foarte multe scaune, multe dintre ele bune, saltele. Au fost noi, sunt în folie, n-au fost... Uite aici saltele. Uite aici saltele. Da, ia priviți ce e aici. Baia, se vede că e ce mai nou. Ia priviți, mobila de bucătărie nouă, de baie. Aici cineva s-a jucat, i-a vopsit fereastră. Aici s-au îngropat câteva milioane de euro. Ia priviți, am găsit și căzile. Noi. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12. Da, noi nouțe. Haideți că am ajuns și la plajă, ne-am apropiat de apă. Și cred că avem ce avem acolo, restaurant sau resort? E o tavernă. O tavernă? Dar după cum vedeți, în plajă nu prea au avut niciodată la hotelul ăsta, că... Nu, mai mult. Beton, betoane. Dar nici acolo unde avem noi cazarea, e o plajă micuță spre port. Da, dar în nu oraș, e. în general, plajele de oraș nu prea sunt bune, pentru că oricum e căcuță mult în apă. Ok, nu știam asta. Unde credeți că se duce? Da? Și aici? Astă iarnă era pe social media o postare cu cineva care avea barca parcată în port, în Garița, și se plângea că avea urme de fecale pe barcă. S-a dus dimineața la barcă și a găsit o murdară de jur Că împrejur. nu mă așteptam. Păi apa turcoaz, cristalină. Nu știu, sunt oameni care fac baie acolo de viață în fiecare zi Da. și au 98 de ani și fac în continuare baie, deci nu e neapărat o problemă. Din câte mi-am dat seama, ai nevoie de mașină în cazul în care vii aici ca turist. Da, e o Altfel- insulă în care e păcat să nu ai mașină pentru că Să-ți închiriezi o mașină și da. Mă rog, fiecare cu stilul lui de călătorit. Sunt unii Exact. cărora le place să se ducă, să stea la hotelul lor, la plajă în fiecare zi, să mănânce, să bea, copiii să se joace la locul de joacă de copii. Da, depinde ce vrei. Fiecare Dacă vrei cu un ce concediu, vrea, să da. te relaxezi, să stai la plajă. Noi ne-am luat cazare aici pentru că vrem să explorăm. E și o piață aproape pe care ați văzut-o mai devreme, doar că orice ar fi, apa e curată.
Haideți că ne-am teleportat în altă parte. Unde suntem acum? Suntem în Agios Gordios. E o stațiune foarte populară printre români. Calispera Sas. Poliția din Corfu stătea acum, se relaxa, era în pauză, dar el e cel care te oprește și ți-a permis în cazul în care ai băut prea mult. Așa, deci aici e totuși o zonă mai turistică. Ăsta este un sat de vacanță, ca să zic așa. Se apropie de Venus, Saturn, Jupiter și Neptun. Înțeles. Suntem departe de zona unde stai eu, de centru? Sunt Da. 12 km, 15 ok. km de la voi până aici. Motiv pentru care vă spuneam mai devreme că ai nevoie de Cam de așa mașină de cu astfel încet merge mașina când e printre oameni și nu te claxonează, dacă poate cineva să învețe ceva din asta. Ar fi indicat, iar acum mergem la o plajă. Acum mergem la plaja din Agios Gordios, din Corfu, da. Foarte multe mini-marketuri, supermarketuri, restaurante. Te uiți, ai și restaurante, și cârciumi, și cosmetice, și gogoși. Dacă ar fi să virus. recomanzi o plajă sau o zonă de aici din Corfu, care ar fi pe primul loc sau în topul preferințelor? N-aș putea să recomand, pentru că atunci s-ar aglomera și nu mi-ar mai plăcea mie. Am înțeles. Îmi pare rău. Dar unde merg turiștii cel mai mult? În Agios Gordios. Am înțeles. Români, mulți români în Agios Gordios, cel puțin în ultimii ani se aude română din ce în ce mai des peste tot, dar totodată înțeleg că se duc mulți și prin nord, și prin Sidarii, prin Paleocastrița iarăși se merge mult. Sunt locuri în care eu n-aș merge niciodată în timpul verii, de exemplu. Eu în Paleocastrița merg în octombrie, dacă mă nimeresc să fiu pe aici. E foarte, foarte aglomerat. Sunt niște peisaje absolut superbe, sunt niște stânci imense în apă, e ca în Vietnam, Thailanda, dacă vrei. Dar Poate o să ajungem și pe acolo. și nu știu, toată insula e diferită. În sud sunt niște plaje mari ca la ocean, cu nisip fin și galben. În vest, aici noi suntem pe vest, e mai stâncos, dar sunt plaje. În nord sunt multe plaje cu pietre, stânci, de la plajă la plajă peisajul se schimbă, de la stațiune la stațiune peisajul se schimbă. În sfârșit găsim și noi nisip. Ne spuneai că aici plajele, chiar dacă sunt private, tu poți să vii să-ți pui prosopul oriunde, nu? Absolut, în Grecia nu există plaje private. În Nu Grecia sunt private. tu concesionezi plaja, Da. respectiv primești dreptul de a-ți pune șezlongurile pe ea, fără să ai dreptul de a îngrădi în vreun fel accesul altcuiva pe plajă. Am Oricine, înțeles. dacă noi vrem în momentul ăsta să mergem și să ne punem cearșaful între șezlong sau șezlongurile între umbrele, astea da? aici în mijloc, nimeni nu zice vreodată ceva. Nu vine cel de aici de la bar să ne zică ce... Nu. Eventual vine și ne întreabă dacă vrei să bei ceva, dar fiind bine intenționat, încercând să te ajute cu ceva răcoritor, dar nu îl deranjezi în vreun fel. Da, interesant, nu știam acest lucru. Chiriile sunt mari aici? Depinde cum reușești să închiriezi ce vrei să închiriezi. Casele de locuit, apartamentele, variază de la 400 de euro la 3000 de euro pe lună, în funcție de ce dar ți noi iei. ne raportăm la veniturile mici, la oamenii simpli. Dacă vrei într-un 400. sat, undeva la câțiva kilometri de plajă, găsești și la câteva sute de euro, 4, 5, 600 de euro pe lună să închiriezi un apartament cu un dormitor, Am înțeles. un apartament cu 2 camere. Da. Există și aici problema pe care am întâlnit-o în Spania referitor la turiști, că tu ca localnic să nu mai găsești să închiriezi ceva pe termen lung pentru că Cu siguranță. oamenii pun pe Cu siguranță. Airbnb. Cu siguranță, da, tot. Cel puțin în oraș, dacă te duci în Corfu Town, oricine se duce acolo vede că din locuințele disponibile, măcar jumătate sunt Airbnb-uri. Asta înțeles. înseamnă că un localnic a ajuns să plătească peste 1000 de euro pe lună pentru un apartament submediocru. Ca și condiții, pentru că nu mai sunt apartamente de închiriat și nimeni nu vrea să le închirieze pe termen lung pentru că Oamenii fac mai mulți fac bani. mai pe mulți termen bani, scurt. adică poți să-i condamni, nu poți să-i dar- condamni, e pe bună dreptate, dar e o problemă reală care încă nu a ajuns la fel de gravă ca în Spania, unde în Spania de la o zi la alta mai apărea un graffiti cu Tourist Go Home, ce Am ni s-a fost întâmplat recent nouă. în Madrid și am văzut scris pe pereți. Și noi am fost în Las Palmas, în Gran Canaria, la același lucru l-am văzut și noi acolo. Încă nu e la fel de grav ca la ei, dar cu siguranță direcția aia e. Din ce se tot aude, de fapt la nivel de Uniune Europeană se tot încearcă să se reglementeze închirierile în regim hotelier, să se suprataxeze în așa fel încât să devină mai rentabil să
le închiriezi oricum și să aibă și oamenii normali unde să locuiască. Doar că asta iarăși vine cu neajunsuri și ajungem să plătim taxe din ce în ce mai multe și iarăși alte taxe și de fapt tot nu-i bine, oricum o dai tot nu-i bine, suntem prea mulți pe planetă, părerea mea. Haideți că am venit să mâncăm, s-a înserat, am venit într-o zonă de țară? Suntem la țară, cât se poate de la țară. Într-o tavernă. Eu zic că prețurile sunt mai mici, pentru că noi aseară am mâncat și pasta era de la 10 euro în sus și aici văd și la 7 euro și la 10. Trebuie să ne spui ce avem aici. Tirocafterii. Tirocafterii se numește? E o rețetă tradițională grecească, nu cred că are legătură cu Corfu, cred că e peste tot. Și brânză feta amestecată cu ardei, iute. Trebuie să faci ca în Coreea, cu sunete. Îmi place că se simte ardeiul. Dorlăcei cu brânză și pătrunjel sau ce e? Pătrunjel și... Usturoi. Usturoi, nu e brânză. Nu e brânză, e usturoi, a? Usturoi. Dar e bun. Azi că a mai venit ceva. Feta în foietaj cu susan și miere, dacă am reținut bine. Arată brânză, arată ca o plăcintă cu brânză, practic, pe care o cumperi de la Luca. Arată bine. Da. Thank you so much. The food was very good, the food. Thank you so much. 87 de euro, 4 persoane și un copil. Să-mi spuneți cum vi se pare prețul. Prieteni, cred că este momentul să încheiem vlogul. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Ca o concluzie, din punct de vedere turistic, da, sunt peste noi, cu toate că dacă vii aici sau alegi această insulă doar pentru că auzi că aici e mai ieftin ca la noi, e greșit. Apa este extraordinară, dar prețurile sunt mult mai mari decât la noi în momentul de față. Cine știe, peste un an, peste câteva luni, lucrurile se schimbă. Ați văzut și voi, știți, vedeți cum sunt prețurile. Cresc din ce în ce. Dacă nu ar fi fost experiența cu barca și experiența cu noi prieteni pe care ne-am făcut aici, aș fi fost nu dezamăgit, dar această insulă nu s-ar fi ridicat la nivelul așteptărilor. Dar dacă ar fi să vin în vacanță, nu cred că aș mai veni aici, pentru că dacă vii la mare, vrei să ai parte și de plaje, vrei plajă, ceea ce aici lipsește. Pe alte insule, din ce am văzut pe internet, lucrurile sunt diferite. Centrul vechi, mai ales seara, este frumos, foarte multă lume, terase, restaurante, prețuri pe măsură, dar da, nu știu ce să zic. Nu cred că aș reveni aici pentru plajă. Pentru apă, apa este frumoasă, dar mă gândesc că în Grecia sunt alte locuri unde ai și plajă și ai acces la aceeași apă. Experiența cu barca o recomand, de nota 10, cam atât. La noi, asta e, nu avem mare de aici, nu ai cu cine să te cerți. Cam așa arată centrul vechi seara. O să mai mergem 2 minute. Știu că am închis vlogul, știu că ne-am lungit, dar acum mi-am dat seama că nu am filmat și seara, să vedeți atmosfera de seară. În continuare, cred că România este peste Grecia. Nu sunt eu cel mai mare naționalist. De fiecare dată am criticat România aproape în toate vlogurile pe care le-am făcut în țară, dar dacă e să fiu realist, cred că suntem peste ei. Nu la toate capitolele, dar suntem peste. Încă o dată, pentru a ne înțelege și pentru a nu fi înțeles greșit, eu raportez ce am văzut aici, strict la ce am văzut săptămâna trecută în Mamaia, într-o zonă scumpă de pe litoralul românesc. Un alt lucru pe care ei îl au în plus față de noi, că tot veni vorba, această ospitalitate. Am dat peste oameni ospitalieri și în Mamaia, dar parcă aici sunt cu câteva clase peste noi. Adică oamenii, pe lângă faptul că sunt lenzi, nu se grăbesc, dar știu să atragă turiștii. Vor din ce în ce mai mulți turiști, trăiesc din asta. Noi pare că nu vrem turiști. Aceasta este senzația cu care am plecat din Constanța. Ia vrei și aici. Plin de turiști. Am uitat să vă arăt cazarea, să vă zic de cazare, pentru că am filmat-o, așa că o să vă las cazarea un minut. Am filmat-o înainte să ajungem, am uitat până acum, pentru că mă gândeam că în Mamaia am plătit 50 de euro pe noapte. Ați văzut cum arăta foarte bine. Iar aici am plătit dublu și o să vedeți imediat
cum arăta. Cam așa arată căsuța noastră, mini-apartamentul, nu știu cum să-l numesc, 100 de euro pe noapte, de fapt 95 de euro pe noapte. Avem 2 paturi aici, este pentru 4 persoane, o mini-bucătărie, cred, frigider, uscător, mașină de spălat, aici cuptor cu microunde, cu plită deasupra, baia, arată interesant, cu care urcăm și avem patul matrimonial. Saltea de cea mai proastă calitate, din aceea pe arcuri. Avem aer condiționat, asta este bine, pentru că este foarte cald. Filmez acum pentru că mâine să fie dezordine. Câteva lucruri improvizate, aici e proaspăt vopsit. Andreea obosită. Este 11 noaptea? 12 noaptea. Acum am ajuns. Îmi spuneți cum vi se pare. Este curat. Asta este important. TV ne-a lăsat o apă mică, nu știu de ce, pentru că suntem 2 persoane. Avem și un înghețat, Andrei. 2 ape, mai e o apă în frigider. Una rece, una caldă, pentru că oamenii nu au știut. Duș, suntem pe insulă, atmosfera de insulă, zic că este ok. Ok, să-mi spuneți cum vi se pare cazarea de aici și comparați-o cu cea din România. O să vă las link în descriere către vlogul din Constanța, din Mamaia, dacă nu l-ați văzut, pentru a înțelege ce vreau să spun. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis. Repet, pentru că din statistica celor de la YouTube, aproximativ 75% din persoanele care urmăresc în mod constant acest canal de YouTube nu au apăsat butonul subscribe. Iar pe mine acest lucru mă ajută foarte mult. Cam atât. Până data viitoare, de aici din Grecia, eu vă spun numai bine!